Pentru o femeie care intră în vibrație, într-un fel sau altul, aș merge până la capătul lumii. Îți foarte mulțumesc. Eu vreau să-mi las avuntul să zboare, să viseze și glasul să vibreze, să râd, să cânt. Să râd, să cânt. Să râd, să cânt. Tu ești o undă care încearcă să pătrundă. Tu ești o undă să pătrundă. Tu ești o undă care încearcă să pătrundă. Tu ești o undă ce oamenii voiesc să ascultă. Care încearcă să pătrundă. Care încearcă să pătrundă.